La Arad, vara a avut ritm de vals. Pe 6 august, la Landisa Garden Center, valsuri în grădină, acorduri vieneze de vară a transformat un spațiu neconvențional într-o scenă plină de eleganță, muzică și dans. Ansamblul Johann Strauss modern, sub conducerea muzicală lui Constantin Tălmaciu și dansatorii școlii de dans Dum Dance Team au oferit publicului momente de neuitat. A fost o seară frumoasă de vară, primită cu căldură de public și încheiată cu aplauze și amintiri care vor rămâne mult timp în sufletele celor prezenți.